Ejaculez pe mame singure. Salutare băi fraților și bine v-am găsit la un nou video. După cum v-am promis, astăzi vom reacționa la setup-uri, dar nu orice fel de video, pentru că avem aici pe domnul Teo. Te salut, domnule Teo. Sănătate, numai bine, să trăiești. Domnul Fane, Salut, salut. aici pe stânga. Dacă vreți să vă dați Instagramul frumos, aici ia zi Fane Instagramul dacă vreți. Muf.fane. Nu uitați să rupeți like-ul ăla dacă mai vreți episoade de genul ăsta și să dați desigur un subscribe ca să ne strângem. Ia ziceți băieți câți. 10.000. 10.000? De asemenea, cel care are cel mai mișto setup din episodul de astăzi, eu cu acești doi bărbați puternici vom alege, desigur, care este cel mai frumos setup, va primi 10 euro, dar fiți atenți pentru că o să fie anunțat doar în videoclip câștigătorul de astăzi și dacă nu o să se autosesizeze, din păcate primul va pleca la altcineva. Și hai să dăm drumul la video, fraților. Bun, deci îi dăm direct drumul în pâine, cum să arăce, suntem aici pe serverul de Discord, comunitatea 69, desigur, vă dați seama că da. Teo este moderator la mine, dar el a spus că nu s-a uitat deloc, nu-i așa? Absolut deloc. Deci absolut nicio impresie n-ai. Nu știu. Fane, tu? Eu nu sunt pe server. El nu e pe server. Și acum mai dăm cu primul setup, cum am spus, desigur, avem căștile aici la urechi. Dăm în sus. Bă, sunt ceva, Mamă fraților. că sunt. Mamă, bun. Hai să vedem. Cine e acest băiat? 00027, băieți. Hai să vedem. Deci, am o tastatură Marvel, un mouse, nu știu ce e, mousepad-ul de la Miria, monitor de LG 220 de Hz, PS5 dar Slim, ce controller DualSense, căștile nu știu ce sunt și am 2-3 plântuțe. Bă, plântuțele chiar sunt găutite. Adaugă. Chiar Nu-mi plac Are perifericile. opțiuni băiatul. Jur că nu-mi plac perifericile. Sunt entry level, bro. Da. Sunt entry level, gen ai Serios. Bă, ele să meargă acum, na. El să meargă. joace O notă? bine. O notă așa? Eu aș zice, zicem toți trei în același timp. 7? 7, zic și eu, un 7. 7? Un 7 cinstit, frate. 7 Chiar un cinstit? 7. Hai un 7, că-și face treaba până la urmă. Hai să dăm cu următorul setup. Opa! Mamă, sunt mișto căștile astea, mă jur. Ok. Sunt stil series Artist Pro, nu? Alea, Da. parcă, da. Da. Mișto și wallpaper, ia uite. Ia uite ce placă video mare are Jevun la cap. Ia uite și cu ăla acolo. Dar nu știu Da, cum se numește mă ăla. E puțin găutit Ia, acest ia, setup. Oricum e hai, tare, da. tare ce se Bă. întâmplă aici. Omul chiar e pus pe fapt. Mișto, Da. asta îmi place. Da, lipsesc LED-urile. Da, Nu are lipsesc. LED-uri, nu are Da. LED-uri. Bă, oricum are 9,5. Ai, 9,5 zic și eu. Sau un Bă, 9. dau chiar 10. 50. Hai să dăm cu următorul Mișto setup asta. atunci. Fără Steel Series Apex generația a doua, un mouse Logitech Pro X Superlight Logitech G733, calculatorul, Căștile sunt scrie ale mele. componentele pe chat, niște boxe care mi le-au luat taică mea, nu știu ce îs, Ok. mousepad de pe Temu, Da, și mângâiat de monitor Asus cu 240 de cărți. Uite, faulul pe amândouă, Nu fă bere fără alcool, normal, bă. Oh! Ce se întâmplă, fraților, la final? Mi-arată suculețul? Wow, bro! Deci avem un setup cu un singur monitor, frumos. Tastatura care este superbă, gen, puteți să zici, stil series Apex Pro TKL, gen. Da, E e tastatura cea mea, bună. Fane, dar gen e mai mare puțin. Asta e toată diferența. Mouse-ul este un Logitech G Pro. Cel mai bun. Sigur că Cel da, mai bun. chiar e cel mai bun mouse. Optica. Chiar e Ha? mișto, Optica. chiar e mișto modelul de mouse. E pe gen. tank. E tare, da, e mișto. Chiar e e tare. Arată bine. PC-ul e frumușel. Acum să nu ne mai întindem, băieți. Ce vă place la setup-ul lui? Bă, Sucul de la final m-a convins pe mine, sincer zic. nici nu știu. Ne arăta că se Nu? hidratează. Chiar da, bune. într-adevăr, Chiar într-adevăr. sunt. Într-adevăr, Ce nu uitați să beți apă, da. Chiar, Da. Păreri? Note? 8,50. 8,50, real. Wow. Să știi. Ok. Băi, eu îi dau un 8. Îi dau un 8 Da. pentru că pentru mine 8. este prea simplu, gen. Este frumos, foarte frumos și că arăta creții 69 ala și pe shop și pe tot, ce zic. Dar e puțin simplu, gen. Lui poate și îi place mai pe întuneric, mai pe mister. Da, cum nu? Tu știi, Fane, tu le-ai cu astea. Hai să vedem următorul setup, nu? Hai să-i dăm. Hai. Hai să vedem. Următorul, barbat. Hai să vedem. Deci nu are sunet. Băiatul nu are sunet, doar îl arată și l-a prezentat sepa. Wow! 2. Ok, și volan. Bă, ești nebun. Ok, băiatul e Are șofer. și schimbător. Vezi care are schimbător de la performant de la mișto? De la performanță zici? Pervers rău. Oh, Țin să menționez că mie îmi place poza lui de profil. Da, Ia, e tank. dă-i click Bă, pe e ea. poza. Jur. Cea mai bună poză de până acum. Incredibil. ok. Cum vi se pare aspectul, băieți? Bă, nu m-a spart, sincer. Nu te-a spart? Nu. Celelalte erau făcute mai așa, mai pe întuneric, mai pe... Mai Cam mai- pe bune. Mai Da, talent. Era un pic mai talent. mai ambientale, să zic. Exact, da. Era mai estetic, așa, gen. Da, da, e vorba de estetică. Teo, ce zici? Dar nu e un setup urât. 7. Da. 6,50. Totuși vorbim de un setup de 6,50. top opțiuni. 6,50. Sau
Eu zic tot 7, da. Nu, îi dau un 7. Are un plus pentru volan și pentru schimbător. E Adică tare. e complex, gen. E complex, E da. complex, da, într-adevăr, gen. Bă, da, chiar e ok setup-ul. Hai să vedem. Deci avem niște poze acum. Da, Hai vezi? să vedem, da. Deci avem niște pozici. Hai să vedem care este treaba cu aceste pozici totuși. Deci avem două mouse-uri, iar sunt două PC-uri. Sau care e treaba? Tastatura asta e chiar drăguță. De aici am QWERTY, uite, vezi? Da, Care plusul. escape-ul. plusul. Da. Exact. Aici e un microfonaș. Îmi place foarte mult mousepad-ul. Chiar e Ce ăsta? Caterinca. Achiris, nu? Achiris, da. E Chiar e tare, Caterinca, da. chiar e Vezi că e Caterinca. tare print-ul. Într-adevăr e Bă, și frumos. mouse-ul e bun. Adică l-am Și avut eu. mouse-ul? E de tether, nu? Da. Bă, chiar e tare. Și ăsta nu știu sincer ce mouse este, Nu dar pot să nu o să. arată chiar ok și așa. Bă, e frumușel. Uite televizorul Dar deasupra. și două mouse. Ia vedeți harta de pe Fortnite, care este în spatele lui. Da. Interesant și asta, da, 69, da. Oare Aia cu zic e și eu. harta. Acolo, uite ce frumos are ăsta pe PC-ul gen. Da, Așa. uite, despre ce problemă. Stai mai estetic așa un pic, știi, mai ambiental, mai cu lumina stinsă, mai Bă, și așa. care e faza? Zici? Da, Îți zic. place cum e aranjat, nu? E mișto setup. Place. Adică te gândești așa puțin. Te joci Fortnite și te uiți sus la un meci la Barcelona sau la Real sau la... E și practic gen. Da, e Aia foarte zic. Aia practic. zic. Adevăr. Uite, chiar mori, talent. poate mănânci ceva și vrei să iei o Da. pauză și dai drumul la televizor și te uiți. Simpluț setup-ul. Frumușel. Îi dau 8,5. Îi dau un 8. Și eu tot 8. Ok, i-am dat 8,5 că mi-a plăcut foarte mult cum este aranjat. Într-adevăr, mi-a plăcut cum e aranjat setup-ul. Hai să dăm cu următorul setup. Ia hai să-l vedem. Uite, bro! Ok. Băiatul care a fost mai devreme cu setup-ul pe lumină, Te-am gen. zis, noi, altceva, Da, frate. e altceva, nu? Într-adevăr, da. Vezi că e chiar... Sărim un pic nota la 8,50. Wow! Mult ai crescut-o! Mie îmi place, serios. Bă, eu îi dau un 8 acum, nu știu Da. cât i-am dat mai devreme, dar... 8 îi dau. Îi dus Bă, așa. îi dau 750. Îi dau un 8,50. Mie mi-a plăcut. Deci revizuim nota la bărbatul Da. acesta. Mie mi-a plăcut, Dă mai serios să departe zic. acum. Bă. Ia Da. și ascultă, ia și ascultă. Ia, ce ascultă. Ia, hai Hai, să hai vedem. să vedem ce ascultă, băieți. Nu prea-mi dau Dumnezeu, seama. cum e la nu știi ce e aia? Se dă seama, nu așa? Păi nu se aude E pe un- filmare? Ok, nu o să zic nici. Asta este. Hai înțelegi. Da. Totuși, Mișto mouse. tastatura e castă. Oh. Și cu outro ai văzut? Da? Da. Deci, microfonul e frumos aici pus. N-am ce să Chiar e zic. bine pus. Biroul este foarte mare. E perfect, vede E super microfonul. Te spațios. enervezi, dai un cap Foarte în microfonul ăla. Sincer, îmi place ideea asta de monitor direct pe Da, masă. e tare. E tare așa să pui monitorul direct pe masă, gen. Da, asta Deci e. eu eram curios să-i văd setup-ul pe noapte lui băiatul ăsta. Da, chiar într-adevăr, dacă avea LED-uri chiar era... Deci, Chiar era cred super. că ar fi intrat pe top. Sau dacă nu... Și asta E în Uite, top am- 5? E în top 5, o, ziceți? lejer. Leger top Bă, 5? Da, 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 da. Deci da, deocamdată eu dau notă topul mare. rămâne băiatul ăla de a da 9,5 și da. 10 voi, nu? Lui în schimb i-aș da un 9. Și eu la tot la un nou mă gândeam. Cât i-ai dat eu? 850. 8,50? Ce te-a deranjat pe tine? Ce m-a deranjat? Sincer. Bă, monitoarele, adică al doilea monitor mi se pare foarte mic. Hai să vedem, deci avem aici o singură... Bă, dar tare e tastatura! Bă, asta mă uitam și eu, chiar e Bă, tare. e tare rău asta! Și mouse-ul e tare. Ce-o fi, da, da, da. Ce vorbim? Ia tac șap. Cred că e Logitech, sugacele. Ai dreptate și tu până la urmă, da, e cam simpluț așa setup-ul. Dar nu e rău. Eu îi dau Nu e un rău. 7,50. 7,5. Aia zic. Exact. Tu? Bă, un 7. 7 ok, fix Sunt în un pic cap? mai exigent, da. Mai exigent băiatul ăsta de aici, Mai dar el a exigent. dat 10 pentru AI-ul ăla de mai devreme, adică despre ce vorbim? Păi ce-mi place, frate. AI, what the fuck Tare. e AI-ul, you know, gen Mother Gang și bun. Haide, Hai, mă, să mai uităm. departe, nu? Da, Ah, cu următorul. Ok. Bă, dar acum zic, dau 10 pentru numele pe Steam. nu-mi place că are priza pe birou, frate. Are priza pe birou. Bă, și eu am priza pe birou acasă. Bă, eu nu am pe birou, dar... Routerul, hai, mai înțelegem Dar la mine că nu e- se vede, la mine nu se vede, că am în spatele Asta e calculatorului. șmecheria până la urmă. Routerul mai înțelegem că e, na, așa se purta gen de multe. Da, da, da. Routerul pe birou. Încă o chestie, avem acolo dezlipit puțin LED-ul de la mouse pe băieți. Eu îi dau un 5,5. 5,5. Da. 5,5 și eu. Bine, îi dau 6. E bună Îi dau tastatura. 6. Îi dau 6. Ok, hai. Hai să fim realiști, ok? Nu o să dau absolut de o glaze în acest episod, așa că o să-i dau 6, chat. Îi dau 6 la acest băiat. Totuși îți mulțumim că ți-ai trimis setup-ul, adică eu chiar apreciez pe toată lumea care și-a trimis setup-ul în episodul Sincer. ăsta, Teo. Da. Ok, chill. Mai departe, băieți. Ok, bun. Băi, deci, Din prima, SDK mie o să ai scade, frumos. o să scadă nota pentru că... N-are de ce LED-uri la tastatură, zic eu. O dată și de ce căști electrică. Bă, nu băgăm în seama, bro! Mă, îți bag un capac acum de zbori. Ce nu-ți place ție? LED-ul de la tastatură că lipsește?
Bă, eu am zis că trebuie să fie mai pe întuneric, așa mai estetic de ăsta, parcă nu știu, e prea închis totul, adică nu știu, vedem foarte puțin din tot. Și wallpaper-ul este destul de frumos în Aia contrast cu ce se întâmplă acolo. Wallpaper-ul e tare. E tough puțin așa. Bă, dar și tastatura e Retrogan. Real vorbind. Zici? Da. Da, s-ar putea să fie fix din ăla gen. E fix aia pe care am și... Mie nu chiar îmi place setup-ul, dar Chiar e clean, da. lipsesc niște chestii care aduc ambientul setup-ului, să-i spunem așa. LED, Chiar LED. lipsesc niște luminițe, da, ceva pe acolo. Îi dau un 750. 750? Da. Cred că pe acolo mă gândesc eu tot un 750 îi dau. Păi Abia. ce îi dau 8. 8? Da, îmi place PC-ul mult. Cum se vede. Într-adevăr, e foarte frumos. Și liniuța aia de la placa video și așa. Da. Dați ce că avem și video de la băiatul ăsta. Stai că mi-am... De ce nu-și pornește Stai LED-urile puțin. la tastatură? Stai puțin. Bă, Băieți, câte like-uri se strâng în episodul azi? 100. 100! 100! 100! nu, 69. 69 de like-uri? 69, să fie perfect, gen. Nu? 169! Ai că... Adică dacă strâng 100, cred că vă iau la amândoi, gen. Hai să-i dăm cu următorul, zic eu. Da, hai cum mă trebuie, da, hai. Ok. Mamă, vezi că e mișto? Mamă, chiar e tare, gen! Chiar nu e rău deloc. A, de-aia vezi să joacă pe PC, acum văd. Da, PS5. Da, ok, ia că mai avem niște poze aici. Bă, e frumos. Bă, nu e rău, Bă, da. de-aia E vezi hard. frumos. Dar mă, chiar am bucătărie Chiar joacă, bă, ești nebun. da. Respect, frate. Ce mă, bă, îi se face foame la om, mai bagă ceva, iară. Uite, are frigiderul pe dreapta acolo, gen. Ce zic? Da, foarte Bă, tare. chiar... Mai avem un băiat aici care se juca din bucătărie, adică știe. Chiar e tough să te joci din bucătărie, Nu și e- nu fac chef. Nu e problemă. Nu fac chef, gen. adică Chiar Da, ai chiar e un frigiderul setup și ai tare. frigiderul lângă tine. Ia uite. Mult prea talent. Singurul fir pe care îl vedem pe masă, ăsta e de aici. Mousepad-ul e superb, mousepad-ul e superb și îmi place, bă, rău de tot cum arată monitoarele puse pe masă. Asta zic. Da, chiar e frumușel. Dar tastatura ce e? Steel Series sau că nu dau seama? Nu știu să zic, n-aș putea să mă pronunț, poate a zis. Ia să... Wow! Bă, nu e aparent chiar bucătărie. joacă bucătărie. Cum nu? Mousepad-ul! Frigiderul. What? Ia să vedem. What? Bro, ce-a făcut băiatul ăsta? Hai bă că bași tu gaz, ce asta vere schimb mousepad-urile, ne dai. Bă, ne arăta mai multe style-uri ca pe Fortnite. What? Are mai multe skin-uri băiatul ăsta. Wow! Ia, aici l-a scos de tot. Nu, mă. Eu, ăsta acolo sau ăsta cu roșu dacă e mai tare. PS, pe vremea când aveam PS, da. Bă, depinde. Eu zic că pe alb e mai tare ziua și pe roșu mai tare noaptea. Sincer. Bă, dar albul ăsta e clean rău, Asta- dar ăsta asta chiar îmi zic. place. Un 8 zic eu. 8, 8, Da, 8, da. merge. E frumușel, e foarte frumușel acest setup, sincer. Ok. Bă, dar mulți arată Cristi 69 fraților aici, văd. Ok. Ia să vedem. Hai, vedem. Ia uite. Băi, tu mergi pe clasic, pe simplu. Ca pe Ce vremuri, sigur? știi ce zic? Un laptop frumos acolo aruncat în spate direct. Are și caloriferul, desigur, când este friguleț să se încălzească direct la picioare, ce zic, că stă cu picioarele sub birou. Deci, Dar nu revenim. prea avem ce să zicem la băiatul ăsta și ce zic, nu prea... Bă, Își face hai. treaba. Aia zic, își face treaba, Își da? face treaba. Dar ce nu-ți place ție, de fapt? Hai să zicem Bă, ce nu-i- nu-ți place. Nu că nu-mi place, dar nu prea ai ce să zici, știi? Adică Nu prea te celelalte surprinde, nu? celelalte au fost mai încărcate, mai așa. Dar e ceva cinstit, un laptop, o tastatură și un mouse. Uite. Și n-are ceva panoramă de laptop, să vede că are Da, e un laptop laptop, e un laptop bunicel. de E un gaming, laptop știi? bunicel. Adică nu se joacă pe chestii dubioase. Se vede și în stânga care cablu de net conectat. Nu, ești chiar prost, frate, jur. Nu, ești real. Să mori. Mă, chestii dubioase. Deci, un notă, ce am putea să zic? Eu îi dau 6. Bă, îi dau 7. 7. Și eu tot și așa Da. 7? De ce dai 7? Ce-ți place? Deoarece- E nostalgic, nu? Da, mi-aduce aminte E de... nostalgic. Bă, exact așa am avut și eu. Vrem suculeț! Sigur vrei suculeț? Vrem suculeț. Nu-ți dau suculeț. Vedem, eu nu mă joc 5M, dar îmi place 5M. Da. Bă, eu am avut mouse, stați să zic. Sau de cam tare. Toată lumea sincer. cred că Este a un avut. Cred că Geos toată România Geos a doi, avut da. acest mouse. Bă, Nu l-am avut. Sincer. Nu l-am avut. Mouse-ul e decent. Deci mouse-ul îl recomand la toată lumea. Când mă întreabă cineva mouse de buget, pot să-l recomand. Bă, gen, e ok. E ok. E ok. 750? Eu zic un 7. 750. 7 îi dau. 750. 7 Nu vă că e foarte PC-ul, simplu. Nu vă PC-ul. Nu e jos. E jos probabil. 7. 7 zic și eu. 7,50 Eu zici, zic da? 750, da. Setup simplu, la obiect, dar nu este ceva foarte, foarte extraordinar. Chiar. Aici îl avem pe barba... Wow, ce e acel năzdrăvan de acolo iluminat? E de la de mouse gen? Bă, Dar frate, mă, ce să zicem la băiatul ăsta? Mare lucru, ce să zici. E doar, zici că mi-a arătat tastatura soft. Adică vedem 3 sferturi din monitor, un pic din... Nu, tastatura o vedem pe toate. Mă dă Stălover îl cheamă. Pentru asta nu-i dau 6, îi dau 6,50.
Îți dau un 6,9 Băi, dau pentru că bă, ești un n-arată MDS așa lover. rău. 6,9? Da, că e Da. un MDS lover. Doar pentru nume. Îți plac loverii de MDS? El e 1. Opa, bun. Ok, uite-l pe Mbappé dictator. Mamă, dar schimbă bine. Luis Gabriel, sângele e pe toate, Ia toate uite. felurile, ești nebun la După cap. asta, fii atent, îi dă un Playboy card, îi să plictisese, zice, bag-o manea, frate. După asta iar o dă, tot în stilul Playboy card, dar mai pe România, știi? Da, Pac, și după rabă. se bagă pe harambol. Nu, și după asta, Un conector. Ziua că băiatul se nu dă. vezi care e Kendrick Lamar, vrea un rap de ăsta mai politic, așa, știi, mai deep. Mai por. Ce este această nebunie roșie de aici de jos? Oh, e gen proiectat de la monitor, că e Asus ROG monitorul. Și monitorul Ok. proiectează în jos, roșu. Oh, dar ce tastatură mișto. Da, și Vezi? microfonul e drăguț. Da, Tare. nu e rău. Chiar e frumos. Uite, avem aici o icoană, foarte frumos. Doamne ajută. Doamne ajută, aia zic și eu. Niște căscuțe, desigur, Achiris. Ne respectăm. Și până la mouse-ul urmă. îmi place pe roz, așa, chiar e Caterinca, tare. nu? Da, e chiar Caterinca, super e cu alb, cu roz, așa. Da. Sus. Foarte tare, da, un setup cinstit. Băi, chiar e un setup Eu îi tare. dau bai. un 8,8. No. No, îi dau și eu. Băi, e frumos. Dau E un- pe placul meu. Hai. Oh, ok. Deci, la băiatul ăsta, după cum puteți vedea, băieți, iluminează PC-ul pe perete. Mouse-ul clasic Razer DTR, desigur, Da. nu? Un Clasic. microfonaj frumos. Văd că a început să se poarte microfonaj. Da, da, da. Adică, chiar dacă nu face băieții stream, nu face băieții content, Bă, dar știi care e microfonajul, gen. E bine să ai camere, știi cum e, poate, na. Totdeauna e bine, Poate, gen, da, să ai da. la ce seară șoaca, gen. Da. Continuând. Bun, hai să ascultăm, băieți. Deci, ăsta e setup-ul meu, da. Deci nu e fake. Da. Țin să menționez că eu le-am zis să-mi demonstreze prin video că e al lor. Unul a zis că nu e fake, deci îl credem acum. Dar chiar dacă ai nu. idee, că idee nu e fake, săracilor, trebuie să Adică mai gen suși, Vă rog frumos. Mamă, ce tare e LED-ul, ăla e LED-ul Ce ecranul. să mai fac atâta video ți-ai cu zis ce a zis? setup-ul meu. Video. Și ce să mai fac atâta video cu setup-ul meu. Cred că a câștigat. Pentru tine zici. Eu zic că nu. Zici că nu. Să vedem ce urmează, frate. Eu tot 9-5 rămân. Tot 9-5. Pentru mine e top 1 momentan. Îl Nu. bate și pe ăla primul. Eu cred că nu-l bate pe ăla. La Nici estetic? eu. La estetic. Nu. Ăla cu wallpaper-ul la mov, ăla mișto primul sau al Mhm. doilea. Ăla. Încă Tare pe rău. 1. El e pe 2 deocamdată. Da, asta la asta. Pentru că doar atenția lui mai conta. Hai să Ia. vedem. Atenție maximă, băieți, da? Da. Da. Mă. Joacă FIFA. Ok. Da, Băi, deci... Cât am mâncat pe biroul ăla. De ce zici asta? Cât am Deci mâncat? se vede un pic cam Oh. mult. Oh my Dar God. nu cred că... Nu mă, așa e modela, gen. Bă, E și modelă încă o nouă, atenție, actualizată, țin e să modelă zic. nouă, dacă asta e. Băi, zi. cu LED-urile alea în spate de Crăciun ce e, bă? Nu m-a rămas. N-am zis că e nevoie de LED-uri. Bă, omul, gen, a căutat LED-uri. Omul a improvizat. Da, bă, un setup por... Ok. Oh my days, ok. Bă, eu pentru inspirația lui îi Mă, are dau, LED-uri sau nu are LED-uri? îi dau 8. Deci mă jur, îi dau 8. Îi dau 10, băiatul ăsta să câștige. Să mor tu, cu a**. E adevărat? 10 îi dau lui băiatul ăsta. Zi să mor tu că îi dai 10. Îi dau 10. Pentru estetic, gen. Pentru estetic. Bă, 750. I-am dat 10 lui băiatul ăsta. Mamă, mă ajunge și eu spre 9 așa. Bă, Bă, dau ai mai ok, văzut tu pe 5. cineva să folosească LED-uri de Crăciun ca și LED-uri? Serios acum, gen. Da, mă, hai să-i dăm. Deci, Hai, mă, bun. Deci tu 750, Da. 10, 10, mă. Regele. 8. Băi, gen, chiar merită o notă destul de măricică pentru această improvizație. Acesta e ultimul setup de pe Discord, Ok. băieți. Ultimul setup de pe Discord. Salut, ăsta este setup-ul meu, se vede aici cu PC-ul. De ce a lui? Adică îl credem. Da. Că chiar e frumos. bă, e frumos cel mai... Este 10 adevărat? Cel mai tare. Zi să mă top 1 pentru tine. Top 1 pentru mine. Foarte tare. Cable management-ul perfect, un PC clean, wallpaper-ul Televizorașul sus. mișto. Are și plante pe masă. Exact Ce despre asta vreme, vorbesc. bro? Băi, ăsta e estetic. Băi, e băi. clean, frate. Asta e estetic. Asta înseamnă estetic. 10, nu pentru mine ăsta e cel mai bun. Chiar e estetic ăsta, frate. Vorbim de estetic aici. E foarte tare. 950. Cred că o să-l mai comparăm o dată cu ăla cu Move. Hai să vedem. Ok. Hai să vedem. Bă, din nou LED-uri și pentru... Nu nebuniți oamenii. Dar înțeleg, intră frumos asta. Wow! Are garaj pentru mouse. Să-mi dea Mouse holder de la asta glumește. Da, Nu știu, și e bun. Și monitorul foarte frumos, da. Bă, un fir nu vezi pe masă. Bă, e super clean. Că mai erau și luminile de la tastatură aprinse, că cred că are, nu? Și de Da. la mouse. Mouse-ul nu are,
A, nu, n-are, ok, nu știam. Tastatura nici aia nu știu dacă are, dar probabil are. Bă, și care e Nu, faza? dar una peste alta e un setup foarte tare, nu poți zici. E mișto, Da, clean. e clean, e clean. Bă, faza e că video clar arată mai bine cu lumină decât fără lumină. Este foarte clean, îi dau un 9, Nu, dar nu e de final. nu e de final. Era fix sub, adică un locul 4 dacă ar fi, știi ce zic? Da, O mențiune ar fi... Da, e un setup foarte frumos. Da, mențiune chiar ar merge să-i dai. chiar e foarte clean, are LED-uri, atinge multe puncte pe care le Nu, vreau e eu. mișto, da. Așa, Cristian revine cu a doua parte, un microfon Urage după Altex, un braț de microfon după iMac, dar o să-mi iau altul la fel ca al tău, dar sau cu culori, un scaun X-Racer, o pereche de căști Logitech G435, Bune căștile. un laptop care îl folosesc ca Păi da? laptop de streaming, are un i7, dar ne interesează doar ăsta, și monitorul 2 care e un Samsung de 60 de Hz. Cam acesta a fost setup-ul meu și să băgați Cristi nou pe ciopan, te pupa. Știe. Salut Cristi, hai să începem. Am o placă video RTX 3070, un i7 generația 12, 32 GB de RAM DDR4 și un TB, placa de bază nu știu, scuze. Am un monitorul principal de 200 de Hz de la firma MSI, un mouse Aquiris NX, după cum vezi, o tastatură Dragon 60% ca 617. Avem un laptop, ca gen PC secundar, și un PC cu două monitoare. Bă, e tare, n-aici. Și face treaba. Și face Și în bine primul rând. treaba. Și face bine treaba, nu da. se pune problema. Da, asta e dreptate, da. Îi dau un 9,7. Chiar e super ok. Da. E super chiar ok, frumos. e frumușel, Eu îi dau 8,5. 9. 8,5. Vere. Îi dai 9? Da, e mai frumos decât 8,7. Se E mai da. fat. 8,7 îi dau. Între așa, știi, Exact. 8,7 sau 8,8. Exact. Eu Tu zic ce că zici? 9 îi zici, nouă. nu? merge. Ok. Băi, frumușel. E frumușel. Next. Ia. Bun băieți, asta sus vă arăt și setup-ul meu. Deci, începem aici cu un mouse Attack Shark X8C, super bun. Tastatură GX Trust cu red Frumușică. Da, domnule. cam așa se aude. Monitor Acer, Opa! 220 de Mamă, Hz. mamă, mamă, ce se întâmplă acolo, mă? Căști Scorpion wireless și ele sunt super bune. Mousepad Aquiris, încă un mousepad. PS. Mouse-ul e foarte frumos. Știi că am mai avut un bea mouse pe ăsta, te-am zis. Da, dar era cu albastru genul ăla. Dar Era altă Vezi culoare, tu? dar tot Achiris, da, da, da. Cam atât. Ia. Și să nu uităm de acest cod pe shop, care puteți să mai cumpărați important. orice cu el și îi face și lui Cristi o zi mai bună. Talent. Cam Face acesta a și fost zi mai setup-ul meu, Ați vă auzit? las. E frumușel. Da. da. Deci e frumușel. Îmi place dau că un este mousepad-ul foarte mare. 8 direct? Dar Direct. Gata. Punct. ce nu-ți place te la setup? Ce nu-ți place? Monitorul. Ție nu-ți place monitorul? Nu-ți place monitorul? Nu are LED deloc. Da, e foarte simplu, e foarte simplu. Extrem Mie îmi place monitorul. Îți place? Îmi place monitorul, da. Sincer, îmi place monitorul. Mouse decent, tastatură frumușică. Căștile... Cred că căștile sunt cam... Zici? Cred că alea ar fi. Da. Dar... Și căști. Mousepad-ul tot, adică e ce trebuie. E ce Bun. trebuie. El își face treaba, gen. Setup-ul își face clar. Aia e 8. Eu m-aș gândi să-i dau un 7,7. Vezi că merită 8. Tot pe acolo, exact. Zici că merită 8-ul? Își face treaba. Și face treaba, într-adevăr, da. Sebi. Îi dăm toți 3-8? Eu îi dau lui Sebi 8. Și îi dau. Hai, dăm toți 3 lui Sebi 8. Sunt 3 finaliști, după cum am spus mai devreme, avem pe Pingu, pe Cătă și pe Blue, băieți, pe care nu i-am băgat în finală. Deci aici este iară setup-ul lui Pingu, care am zis că, bă, e genial. Deci, bă, chiar e frumos. Și tastatura. Tastatura și mousepad-ul Ia vezi și până și la controller avea cum au făcut, uite. Da, bro, what? Toate e cu MOV, dacă te uiți. Și culoarea mea, frumos. culoarea mea preferată e mov. Și ăla e tare de la calculator acolo. Da, într-adevăr. Bă, Mamă, e tough rău de tot. nu știu dacă să-mi schimb opinie, să zic. Să zici că câștigă el peste Cătă, Da. gen, nu? Are cam bine să am rodunghiile, gen. De La acum modul vă ăsta. zic, de acum vă zic că ăsta știu. Deci, Îi dăm cu mut ca să vedem doar ăsta. Deci avem monitoarele frumos alea în picioare, mouse-urile care sunt superbe, PC-urile nu mai E zice. excepțional, bă, display-ul la jur. Da, chiar. N-ai mă ce să-i comentezi, frate. N-ai ce să-i spui. Nici te arată Un notificații cable Discord. management, dacă mai avea și era... Da, aia zic că esteticul e cam neglijat. Asta zic. Esteticul cam strică Dar toată nu- treaba aici. Bă, da. Chiar dacă te Adică gândești- merită mai mult Pingu până acum. Da. S-a
s-a chinuit mai mult să arate bine setup-ul lui. Dacă te gândești, chiar arată mai bine. Deocamdată Pingu e pe 1. Da, aia zic și eu. Și hai să ne mai dăm, mai dăm încă o șansă lui Blue. Și lui Blue, Totuși. da. Pentru că Hai, este pentru foarte, mine foarte Blue- drăguț. E foarte drăguț și setup-ul lui Blue. Pe mine Uitați, Blue m-a convins. te-a convins, este? Bă, e extrem de clean. Uite. Nu, pentru mine Blue. Blue zici? Da. Dintre Blue și Pingu. Bă, ca estetic, dacă avea iOS și n-avea culori pe ventilator, Câștiga Blue? arăta mai clean, da. Ăsta gen. Blue, Da. al lui Blue. Sincer, eu îi dădeam câștigul lui Blue dacă avea leduri albe. Deci dacă avea leduri albe, era super. Pentru mine a câștigat Blue, sincer. Mi-a plăcut cel mai mult. Pentru mine Blue e câștigătorul. Eu merg pe Pingu. Și eu tot pe Pingu merg, nu știu, îmi place, Eu v-am iubesc. spus. Aș vrea să arate și setup-ul meu dacă aș putea. Mi se pare Eu impecabil. pe al meu gen l-aș alege pe al lui Pingu. Da, și Deci, sincer. Pingu rămâne câștigătorul. Ori, Pingu a câștigat, băieți. Deci bravo, Pingu Un a setup câștigat. foarte tare. Chiar mișto, foarte frumos. Deci Pingu a luat locul 1 chat. Pe locul 2 l-avem pe Blue. Pentru Da. că s-a dedicat mai mult la Pentru aspect. mine Blue, Da. ești locul 1. Și pe locul 3 Cătă. Îmi pare rău Cătă. Deși e un setup genial. Nu l-ai aranjat, mă, Cătă, mă. Bă, nu l-ai aranjat, mă, frate, mă. Deși avea atât de mult potențial acel setup, dar nu l-ai aranjat, mă, frate. Blue, setup super clean. Un setup foarte frumos aranjat. De exact așa, gen te uiți la el și zici, bă, da, Da. e frumos. E frumos, chiar este clean. Dar Pingu este exact cum vreau eu. 2 monitoare, Da. un PC frumos, Chiar, mov. chiar frumos. N-ai mai ce să-i spui. Chiar n-ai. Și lui Deci- Pingu, ți-am zis, nici lui Pingu, nici lui Blue n-ai ce să le spui. Nu, deci Au chiar, niște setup-uri uite așa au fost, gen. Exact așa. tari. Chiar au fost super apropiați. Și mi se pare că a fost mai mult de gust, știi? Da, aici da, într-adevăr. Și pe scurt, ca și concluzie, pe lângă că a câștigat Pingu, Pingu ne trebuie să mă contactezi în privat, pentru că premiul ți se va da pe live. Deci cei 10 eurași ți se vor da live. Dacă vezi acest video, te aștept de fapt să-mi dai mesaj ca să intre bănuții în cont, cum s-ar zice. Nu ne mai întindem, băieți, dacă mai vreți video din asta insane cu acești doi glumesc, nu vreau mai Ok. Dacă mai vreți niște videouri insane cu acești tovarăși cum ar veni și să mai facem chestii super tari, nu uitați să băgați în comentarii acolo cât mai multe idei, băieți. 100%. Desigur, da? Cât mai multe idei în comentarii să le mai facem împreună. Rupeți like-ul ăla, băieți, cum am zis, 69, 100. Cât mai multe până la urmă, nu? Cât mai Bă, nu multe? uitați, dacă faci 69 de like-uri, îmi dă peste o șoară. Adică e talent. Și dacă treci de 69 de 100, nu-mi pasă de fane, nu-mi pasă de da. Ne vedem data viitoare, băieți.